ok. Ok, mi-e frică. Hai pe aici. Înceua! Wow! Aici stop. Stop! Ah! Wow! Oh my god! În acest episod am jucat la Squid Game. Uitați-vă până la final să vedeți dacă am reușit să câștig măcar. Sunt 456, jucătorul 456 care va juca. Deci, da, sunt în Squid Game și sunt 456. Ji-Hoon joacă din nou. Începem povestea. Până continuă povestea, eu pun telefonul la încărcat că s-a descărcat din nou. Gata, așa, l-a încărcat. Asta este glass makerul. Ok, honeycomb, nu. Avem honeycomb, nu. Avem honeycomb. Haide, sig, jump rope. Glass, sky squid. Ok. Cine o să aibă copilul? După 456. Yes, nu eu l-am. Super șmecher. Sperăm să câștigăm ca 456. Pentru că, da, nu vreau să pierd. Ăsta e cel mai rapid baconul din fața mea. Și ăsta al doilea cel mai rapid, pentru că nimeni nu mă întrece. Să nu prind pe unul că mă împinge, că... așa. Că dacă mă împing, o să... La hide and seek știu eu ce le fac. Roșu. Frontman, ce faci, bradere? 456 nu fie acolo. Hai să luăm un full. Ok. Oh! Ok, am reușit. Ce pot cumpăra la upgrade-uri cu acești bani? Nimic. Sunt sărac. Numai ăla de gard, săritura de gard, dar eu nu vreau. Ăla e nașpa. Cine se împinge, mă, aici? Tu te împingi. Tu împingi, mă, lumea. Nu îndrăzni, că-ți dau cu bulgările în cap. Nu trebuie, frate, mă vezi că am trecut de linie, nu? Ce vrei? Ce vrei, tatica? Că vezi că a trecut. Bă, ăla vede că lumea a trecut de linie, dar tot se duce la ei și ia încărcă. Au nevoie oamenii, nu? Au nevoie oamenii de tine, nu? Nu-mi trebuie carry, frate. Dau cu bulgările. Opa, la haide sigur, oare cine va păți? Eu sau tu? Tu. Oh, vai, oh, vai, oh, vai, oh, vai, oh, vai. 17 playeri au fost eliminați. Ok. Totalul de cash pus este de 190 de dolari. Lei, leușteani. Pentru fiecare player este 7. 7 dolari pe jucător. 7 lei pe jucător. Ei, eu zic că nu-i corect, așa că o să dau pe cer ca să se mai elimine niște concurenți. Asta e cel mai rapid, eu sunt al doilea, ca de obicei. Honeycomb. Deci, din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada lui scria: ieși afară, dumneata. No, la asta ne mergem. Ne punem pe asta.
Le punem pe ăsta și dau un cap la Jax. Nu mă uit la Digital Circus, nu-mi place. Adică m-am uitat la 2 episoade, nu mi-a plăcut. Mini man. Oh. Oh. Iui, Glassmaker-ul e acolo. Dar nu mai puteți avea pătratul. Hai cu joystick-ul. Hai mai încoace. Cu joystick-ul e foarte ușor. Pentru că nu poți să dai greș. Ok. Hai că e super ușor. N-am nicio greșeală. Acum am o greșeală și vibrează telefonul. Hai ce mă... urechile mele! S-a terminat mașina de uscat haine și... urechile! Au început să bipăie, să facă... Și acum am bipăie mie urechile. Hai să iau niște fulgi de la oamenii ăștia de zăpadă. Ia una în față! Una în față! Una în față! Măcar îmi iau. Hai să dau la ăla sus. Una sus! Bă, am dat aproape. Hai în cap. În cap îl dau. În cap îl dau. În cap i-am dat. În cap îl dau. 12 playeri au fost eliminați. Totalul de cash care a fost băgat este de 130, avem 320 și 42 pe persoană. Nu mi se pare perfect. Îți dau cu bulgărele cap, băiete, bă. Hai mă, votați. Hai, cerc. Că nu ne ajunge 42 de dolari pentru a ne cumpăra shawarma. Oh, vai, unde ești, băiete? Ia să vezi că îl bat. Nu mă împinge, că ești mort. Unde ești? Tatica, ce faci aici? Hopa! Hai mă, fricosule, ai vrut să mă salvezi? Acum nu o să mai fi salvat de nimeni. Cine te salvează? Cine te salvează pe tine în momentul ăsta? Cine te salvează pe tine în momentul ăsta? Hai, ajutați-mă careva să-l bat pe ăsta. Pe urâtul ăsta. Fricosul! De ce fugi? De ce fugi, mă? De ce fugi, mă? Ești fricos? Ți-e frică de mine? Bă, ți-e frică de mine, mă? Bă, răule. Dai cu bulgărele după mine. Ia, stai că vreau să pic roșu, să vin după tine și tu albastru. Să vezi ce-ți fac. După bătaia asta, că dai cu bulgărele la mine în cap. Așa ceva nu se face. A murit o persoană, cred. Sau două, n-am observat. Dați înapoi pe filmare și uitați-vă dacă voi ați văzut. 43 pe persoană, înseamnă că a murit doar una. A murit doar o persoană și mai avem Glassmaker. Aoleu. După runda asta eu apăs pe X pentru că nu-i Glassmaker-ul și dacă nu-i Glassmaker-ul toți pierdem. Adică o să apăs tot pe cerc pentru că vreau jump rope, dar după o să apăs pe X. Ia mă, dă-te să trag în ăsta, gardianul ăsta. Răule. Ce-mi pică, te rog să-mi pice roșu. Oh, vai, el e roșu. Larry, faci schimb cu mine. Cine face schimb cu mine primește 100 de Robux pe Please Donate de la mine. Nu da switch. Nu. Dă nou. Ho, băiete, nu dau switch cu nimeni. Nu mă mai urmăriți că nu dau switch cu voi.
Nu o să dau switch cu nimeni. Eu roșu rămân, roșu o să fiu. Roșu am fost, roșu rămân. Așa am vrut să spun de la bun început. Da, mă, că-ți dau cu cuțitul la costiță dau cu cuțitul. Oh, suntem doi. Ok, acum o să-i cam prăjim pe ăștia, pentru că eu parcă văd că prind 2 persoane sau 3 în meciul ăsta. No, hai să văd pe cine prind. Stai pe loc. Hai pe acolo, hai, tot înainte. Hai cu mine. Pentru că pe aici sunt playeri. Se ascund toți. Pe aici la început se ascund toți. Bă, nu-i nimeni. Hopa! Pe ce l-am găsit aici? Pe tine te-am găsit. Pe tine te-am găsit. Pe tine te-am găsit. Opa, pe cine am găsit? Pe cine am găsit aici? Opa! Hai să mai mă duc să prind pe cineva. Cine fuge? Fuge cineva. Hopa, șamanul! Hopa! Ce faci, tatică? Credeai că nu te prind. Iară sari și fugi. Iară sar și fugi, mă. Iară sar și fugi. Iară sar și fugi, mă. Ia lasă tu fugitul ăsta. Și nu te apăra cu pumnul, că n-ai cum. Contra mine nimeni nu se apără. Iani, ia cuțit în spate. Ia cuțit în spate. Hopa, te-ai închis cu mine în cameră. Ce faci, mă? Ăsta cam nu o să mai existe, băiatul ăsta. De la bun început știam că o să-l prind. Ia, mă, de aici. Te-am prins. În sfârșit, după atâta timp. Hai și după șaman. Asta e... Așa, se aude televizorul. Așa. E cineva pe aici. Bă, săracul. Dacă se ia de mine, o pățit-o. Am toate cheile, dacă găsesc ieșirea, eu scap. Să nu mă arunc aici. Opa, o pierdut încă unul. Hai să văd că pe aici să știe. Ăsta au pierdut aici. Așa, hai să mai căutăm. Câți mai suntem? Ok, mai suntem câțiva, dar foarte puțin. Eu cu o fată suntem ăștia cu cuțite. Hai să văd dacă găsesc pe cineva. Dacă mai găsesc pe cineva, e super bine, pentru că poate fata aia care e cu roșu... Opa, e pe aici. L-am văzut. Am văzut pe cineva. Oh my god, deci toți am supraviețuit. Suntem doar 3 persoane care au supraviețuit jocului. Deci da, am omorât 3 persoane. Eu, ea pe restul, în afară de Șaban. Șamanul ăsta... Șaban? Șamanul! 6 player au fost eliminați. 3 eu, 3 ea. 3 am eliminat. Eu tot cerc, votez, nu mi-ajung 153 de dolari, mai am nevoie de bani că vreau 500 să-mi cumpăr Lamborghini, să-mi cumpăr Volkswagen, să-mi cumpăr BMW. Dar oricum băiatul ăla cu X sau cum îl chema, ăla sincer o meritat-o. De la început îți bătea joc de alții, adică se ducea la ei și încerca să le dea carry. Asta înseamnă că îți bătea joc de acei oameni. No, cine vine aici la ușă va primi un round. Stai, mă, încă o dată. Te stau fix în ușă. Să dau acum round.
Ok, eu sunt primul. De ce eu primul? Aha. Nu vreau să pierd aici. Ok. Ok, mi-e frică. Hai pe aici. În ce? Wow! Aici stop. Stop! Wow! Oh my god! Mi-e frică. Mi-e frică. Am trecut. Hai și tu, baconule. Bravo, baconule. Bravo, baconule. Îmi bate inima foarte tare. No player have been eliminated. The total cash prize have been increased to 10. Ok, stai în finalul. Haideți, Bă, de ce continuați? Glassbridge, aici pierdem toți. Și dacă nu, și dacă da. Aici toți pierdem. Pentru că nimeni nu ți-a cumpărat glass de 1000 de bănuți. Cine are bani să dea pentru glass, să-ți cumpără. Mamă, ce lag am. Voi ați vrut să continuați aici? Murim cu toții. Aici cu toții o pățim. Pentru că Glassy are Robux. Dacă aveți Robux careva, cumpărați-vă cât mai aveți timp, pentru că nu vreau să pățim în momentul ăsta. În momentul de față eu nu vreau să mor, pentru că vreau să bat pe ultimul Ce am tras? Bă, voi ați tras, mă, nesimțiților. Vreau să termin asta. Hai, cine mere primul? Voi ați vrut să mergeți, nu eu. Voi mergeți, eu stau și mă joc aici cu oameni de zăpadă. Voi ați vrut să continuați. Nu v-am obligat. Nu v-a obligat nimeni. Și am nimerit. Stai, dați cu bulgările. Stai, ia, șmecherie. Asta merge. Și dacă dai și pe ăsta. Ia, ce-am spus? Deci dacă ăsta mere. Uai, ce era să pic! Stai, că e în funcție de lumină. De luminozitate. Nu era aia! Hai să vedem. Hai să mă uit pe fată să văd dacă reușește. Oh my god, o pierdut și ea. Oh my god, am pierdut toți. Nimeni nu a câștigat. Nimeni nu a câștigat. Eu le-am spus să dea pe X sau să m-am dus la de scăpare ca să pot să scap. Să plecăm din locul ăsta, să ne batem contra gardieni, dar ei nu au vrut.